Ia uite-te cât e ceasul acum. Ia ușe sfârâie. Uite-te cât e ceasul. La izvorul Tămăduirii. Suntem la izvorul Tămăduirii. Ia să mă duc eu să văd ce e acolo. Mamă, și ce greu trebuie să urc pe aici. Of. Ia-ți telefonul, fă-mi o poză. E 11 și 14. Prea devreme. Păi nu, vreau să văd cât durează să urce piciorul. Aoleu, și Maica Domnului că stăm aici. Îți mulțumim, drumețule, că n-ai lăsat gunoaie. N-a lăsat. Uite o sticlă pe acolo. Nu se vede nimica. Nimic nu se vede. Aici se vede. Se vede ceva. Ia uite. Păi cred că și aici e secetă, băi, că de-abia curge ăsta. Ia uite. Mai se oprește din când în când. Mamă. Cât de ore facem noi aici? Ne-am dat naibii, vin oile la apă. Aoleu, vin oile.